conferim domnului Ilie Popescu, președintele Societății Regionale Golgota, cuvântul pentru a prezenta referatul de dare de seamă pentru un an de zile a lucrărilor Societății Regionale Golgota. Optim, domnul doctor în filologie Ilie Popescu. Deci, dintre cele 700 de micro-seisme, deci cu tremuri, identificate pe teritoriul României, din timpurile cele mai vechi până în prezent, până în preajma anului 1940, numai 31 au fost simțite în Bucovina. Invazia trupelor sovietice a fost al 32-lea cutremur, spus metafore, în ținutul nostru mioritic, care a cutremurat toate ființa românească. Chiar în luna iulie 1940, la câteva zile după ocuparea Bucovinii de Nord, au început arestările forțate ale primarilor, membrilor partidelor politice românești și membrilor organizațiilor naționaliste ucrainene. Invazia acelor trupe ale colosului Lacul de răsărit a venit peste noi ca un pucoi de mocilă. Peste noapte am intrat în părățelul lui Tartar și al robilor. Un proverb românesc glăsuiește: peștele mari înghite peștele mici. Am fost înghițiți, dar nu toți, fiindcă n-a vrut Dumnezeu și n-am vrut noi. Poporul nostru a spus un mare adevăr: apa trece, pietrele rămân. În varianta lui Vasile Bogrea, cel mai învățat dintre români, în aprecierea lui Iorga, pietrele român. Și noi am rămas, că ceea ce nu te omoară, te face mai tare, a spus filozoful german Friedrich Nietzsche. După așa numite liberale și până la prăbușirea regimului totalitar sovietic, românii din nordul Bucovinii de Nord au trecut prin 4 etape istorice. 1. Împușcarea unei părți din populația băștinașă, comunele Lunca, Clasa Herche, Fântâna Albă, Rângă Fribocă și în alte localități. 2. Deportările 10.000 de gospodari, luarea neamului nostru românesc în acest ținut, în nordul Kazahstanului, Siberia și în alte locuri. 3. Mobilizarea forțelor a bărbaților. Deci mobilizarea forțată a bărbaților români, act de muncă între 16 și 60 de ani, în Trudovaia Armia, armată de muncă grea, și ducerea lor în Republica Soviet-Socialistă Autonomă Carelovină, Onega și Lazlovia, unde au rămas culcați câte 7-8 în groapă, voinici bărbați, vă spun mai târziu poetul Stratulat. 4. Mancurtizarea, deci rusificarea populației locale prin deschiderea școlilor rusești în unele comune românești, schimbarea toponimiei tradiționale și alte măsuri antinaționale. Plinitatea și dimensiunile reale ale drumului parcurs spre epoca democrației de azi sunt de neconceput fără cunoașterea integrală a trecutului. În primul rând, cel tragic. Scriitorul spaniol Baltazar Gracian a scris pe vremea sa: adevărul sosese cel mai târziu, pentru că el are drept călăuză timpul. Cam același gând a fost exprimat de filozoful francez Marie-Jean Guyon. Adevărul poate aștepta, dar rămâne veșnic tânăr și e sigur că într-o zi va fi recunoscut și a fost recunoscut după prăbușirea răului imperiului odios sovietic de tristă amintire. De aici necesitatea imperioasă de a crea o societate regională care să apere interesele celor maltratați, chinuiți, unii până la moarte, altora întors la vatra strămoșească și mai mult morți decât vii. A fost fondată la 30 martie 1991, în luna septembrie am aflat că ea, din anumite motive, n-a fost reînregistrată, și la 23-2010 s-a constituit societatea regională, am fost ales președinte și totodată aici a fost discutat statutul. Vă spun că acela statut l-am pregătit noi, deci împreună cu domnul Petru Priu, a fost, ca așa a fost vreme, pe perioada aceea a fost scris cu caractere divine, se înțelege, și terminologia era depășită. Și a trebuit de-a mult peste un timp oarecare să revenim la normal. Vechiul statut a fost, cum am spus, cu caractere chiride și cu terminologie depășită, a fost precizat și denumirea societății și acum se numește așa: Societatea Publică Golgota Română din regiunea Cernăuți, victime ale represiunii regimului totalitar. Deci certificatul l-am primit la 20 decembrie și toată documentația respectivă m-a costat undeva la 680 de lei din buzunarul președintele, este clar. Toate documentele, cum am spus, pentru doritorii a se înscrie în societatea noastră, așa am pregătit un model
Și el este la vieța aici ea, acei care au intrat în societatea aceea au, iată, cam așa arată ea. O cruce ca simbol al suferințelor și al creștinismului, așa, cu fotografie, semnătura, și pe an plătesc 5 grivii, așa, mai mult simbol. Să citesc.